Salutare, salutare! Ce faceți, dragilor? Uite că a venit timpul să facem un nou track vlog. E cam înourat. E singura zi din această vară când e înourat. Bine, nu e chiar singura zi, dar ideea e că e înourat de dimineață. Nu au fost precipitații, dar e posibil să plouă la cât e de întuneric, ca să spun așa, și norii se mișcă foarte repede. O să vă arăt eu când o să ajungem la muncă. Una peste alta plecăm așadar spre job. Trebuie să luăm mașina în privire. E ultima zi înainte de concediu, cum ar veni. O să avem și noi un pic de concediu, nu cine știe ce, dar trebuie să ne dăm și noi un reset. Și am zis, bă, nu pot să plec fără să fac un track vlog ca să mai postăm acolo pe canal. Știu că, da, se uită tot mai puțină lume, dar am zis că, bă, măcar unul pe lună acolo să fie, ca să nu zică lumea că am abandonat proiectul. Nu vreau să-l abandonez, doar că, da, dacă nu se uită, n-are rost să postez în fiecare săptămână sau, da, înțelegeți voi. Postez mai răruți, iar cine dă de canal are ce să, adică sunt și alte clipuri. Bun, una peste alta, nu știu ce curse avem astăzi. Nu știu ce cursă avem astăzi, pentru că nu o să filmăm toate cursele de astăzi. Orice ar fi, vă spun sincer, bă, fraților, a fost un an foarte greu. Eu vorbesc acum de anul ăsta până în momentul ăsta, adică până în luna 8-a, că suntem în august. A fost un an foarte greu. Adică am avut de muncă de prima zi de când am venit după sărbătorile de Crăciun. Am avut de muncă în continuu. Nu știu dacă s-a întâmplat vreo 2-3 zile, să zic așa, din tot timpul ăsta să nu am curse, efectiv. Da. A fost un an plin. Eu, sincer să fiu, sunt ok. Mă simt mai fresh față de anul trecut, ca să spun așa, pe timpul ăsta când am luat concediu. Deci anul trecut eram mult mai obosit decât anul ăsta. Nu știu de ce. Orică sunt eu un pic mai degajat, nu știu. Oricum am început să nu mai pun așa la suflet. Așa mai mergem așa mai pe slow deck, să spune, ca să avem tragere de inimă să mergem la muncă. Că dacă suntem stresați, frustrați și așa mai departe și punem tot la suflet, nu îți mai arde să te duci la muncă. Așa că o iei așa mai pe... nu bași toate lucrurile în seamă. Bun, hai că am vorbit o grămadă, am făcut dita mai intro. Ne auzim de pe camion. Am un nou sistem de prindere a camerei, deci o să filmăm de undeva de mai de jos, cum se spune, de pe piept, pentru că mi-am luat un set interesant cu două accesorii de la GoPro, ca să filmez un pic și din alte unghiuri, și cred că o să fie destul de interesant pentru imaginea de la volan. Hai, vedem care e treaba. Bun, am ajuns și în mașină. Nu mai e chiar așa de nourat, că aparent eu am mai făcut o cursă. Ia uite ce frumos vorbești. Colegi, avem ceva controle aici pe ieșire. Da, nimic. Corect. Dar ce-i prost cineva să spună ceva? N-ai cum. Da. Și aparent m-am dus cu șăptica până undeva departe de Iași. A plouat, ce e adevărat, dar s-a oprit, s-au mai răsfirat norii. O să mergem undeva aici la 15 km de locații, ca să descărcăm niște fier lung și
bineînțeles, nu știam dacă înregistrează. Și bineînțeles să venim înapoi să vedem că mai avem o cursă, aparent. Deja e ora 11. Vedem un pic geamul, că murim de cald. E o năbușeală, e umezeală multă, e căldurile astea. Ce mai spuneți voi, cum sunteți? Sper că se vede ok, nu știu, eu am încercat cât de cât să prind un cadru destul de bun, nu știu acum cât e de ok, dar na, cred că se vede mult mai ok, că e și volanul în prim plan. Înainte aveam pick-up și sincer mi se părea că vede prea sus. Într-adevăr, acum nu se mai poate vedea din unghiuri diferite, dar da, cred că un trag vlog așa să vedem cum e, să merge. Și bineînțeles, astăzi am venit la muncă cu mașina, n-am mai venit cu trotineta, că am văzut de dimineață care și cum stă treaba. Și am zis, bă băiatule, nu mă risc, că am mers pe ploaie, știu cum îi. V-am spus, trotineta mea face față, nu-i problemă, dar nu-i recomandat. Nu-i recomandat, din punctul meu de vedere. Te faci ca purcelul. Trebuie să vedem, astăzi fiind ultima zi de muncă înainte de concediu, trebuie să ducem mașina la service, că am probleme cu treapta a treia și a șaptea, bineînțeles că a șaptea intră tot pe a treia, pe același canal, și asta e o problemă frecventă la MAN, la cutiile de viteză de pe MAN. Și trebuie să vedem care e treaba. Nu face mare scandal, pur și simplu sare din viteză. Și da, uite, iarăși a sărit din a șaptea. Și un pic aiurea, hai că la a șaptea nu-i problemă, că na, suntem în mers, avem o viteză destul de ok. Dar la a treia, eu folosesc a treia destul de frecvent și e o problemă, pentru că ești la un semafor, ești un pic în pantă și vrei să pleci un pic mai repede, nu cu scârțit, că nu-i cazul la mașinile astea. Și te trezești că sare din viteză când ți lumea mai dragă. Aparent riști să mai prinzi un semafor și să mai încurci și traficul. Că până o bagi a treia sau până îi dai a doua iară merge greu. Adică pleacă greu de pe loc, în sensul că mergi încet. A patra, dacă ești în pantă, nu poți să-i dai, că ești încărcat și face figuri, gâfâi. Da, e un pic aiurea și trebuie să rezolvăm problema asta. Cu Macaraua n-am rezolvat nimic aparent și într-adevăr necesită timp reparația Macaralei. Asta face că, fiind atâta treabă, pentru că am avut destul de multă treabă, v-am spus, de la începutul anului nu prea am stat. Am avut timp efectiv să o facem, dar trebuie făcută numai decât că ne asumăm niște riscuri cu ea și nu e ok. Știți că nu prea sunt de acord cu chestia asta, dar pe de altă parte înțeleg și patronii că
într-adevăr, băi, ai comenzi, îți dai seama. Și când se apucă la macara, mai găsești ba una, ba alta, poate să dureze și o săptămână până e gata, vă dați seama. Dar trebuie să ne asumăm chestia asta și să facem treaba, că sincer stau cu emoții uneori. V-am spus, când s-a întâmplat ultima dată și am avut probleme, cine lucrează cu macara știe, mi-au căzut patinele de pe braț, de pe telescopare și sincer să fiu, a căzut lângă mine cam la 30 cm, adică putea să-mi cadă în cap. Și e destul de periculos. Acum brațul e fără patini, evit să-l scot foarte mult. Da. Vedem. Și bineînțeles problemele vechi care le avem la telecomandă, că trebuie să facem și chestia asta cu telecomanda, să avem comenzile toate ok pe telecomandă. Vine iarna, iarăși chinuială, iarăși eu trebuie să stau lângă tablou, nu pot să văd, nu pot să descarc cum trebuie. V-am mai explicat cu oamenii că na, sunt oameni și oameni pe șantier, nu știu, trebuie să fii cu ochii pe ei. Dar cumva o să le rezolvăm noi pe toate. Luna viitoare avem și ITP. Facem inspecția la mașină. Așa e ok mașina, nu sunt probleme. Am avut săptămâna trecută, am avut un șurub cam de vreo 10 cm. L-am avut în liftanta spate. Na, eu de obicei intru cu spatele, mă mai dau jos, mă mai uit, dar vă dați seama, mai scapă, nu pot să mă uit să stau jumătate de oră să mă uit să văd după cuii, sârmii și toate rahaturile. Am intrat undeva cu spatele, cred că am dat într-un șurub din ăla, bă, frate, mi-a intrat direct tot în cauciuc. Inițial am crezut că e un fer de 8, un fer beton, dar nu, aparent m-am înșelat. Când am fost la vulcanizare, am avut surpriza să constat că era dita mai șurubul, fraților. Și am mers cu el, cred că ceva timp. Că n-a bubuit, n-a făcut nimic în afară de faptul că cred că s-a desumflat roata. Nu cred că, sigur. S-a desumflat roata, nu tare, dar cât să se sesizez că e o problemă. Eu mă uit dimineața de obicei la cauciucuri să văd ce și cum, dacă totul e ok. Nu mi-am dat seama în prima zi, a doua zi, că n-avea oricum nici foarte mult de când era șurubul ăla intrat, dar era un pic tocit. Cunoscuse că făcusem ceva kilometri cu el. Avea capul un pic tocit, de asta m-am și dus pe ideea că e un fer beton, că nu vedeam capul șurubului. Eu am crezut că e fer beton. Da, m-am înșelat, dar nu contează. Ideea e bun că n-am făcut explozie. N-a bubuit cauciuciu. Că dacă băbuia cauciuciu, era Grăvulescu. Bine, am mai mers eu, că am mai avut explozii pe liftantă și știu cam ce trag, dar e bine că n-ai două axe spate, indiferent că e liftantă, indiferent că-s două trăgătoare. Ai făcut explozii, ridici, anulezi, faci cumva, poți să mergi, adică nu trebuie numai decât să faci vana acolo pe loc, dacă nu ești departe de o vulcanizare. Bine, dacă te găsești pe undeva prin câmp și ai hopuri dâmburi, nu prea poți, că ți atinge. De obicei se lasă liftanta, în cazul nostru. Deci aparent nu avem niciun control, oprim stația ca să nu ne mai bată la cap. Uite și o băcuță acolo pe marginea drumului, liniștită. A fost un haos nebun pe variantă, pe aici pe unde mergem noi, pentru că tocmai s-a asfaltat. Vine tocmai, nu chiar tocmai, că a durat vreo 3 săptămâni. Și traficul a fost infernal. Am stat și 20 de minute la paletă, cum se spune. S-a circulat destul de greu pe aici. E circulată, na, varianta, și
Da, uite că avem drumuri ceva mai bune. Ia uite-l, ia uite-l, kamikaze. Dublează căruța, nu putea să aștepte un pic. Of, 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 of. Se grăbește, bă, băiatule, se grăbește. O să vedem, trebuia să sunăm clientul, să vedem exact unde și cum trebuie să ajungem. Ia să vedem noi dacă ne și răspunde. Bună ziua, domnul Andrei. Ia spune-mi, îmi trimiți un om în drum acolo? Ca să nu trec? Da? Hai, te rog eu, că sus la sensul giratoriu, da? Ceau, ceau. Nu mai știu exact strada unde trebuie să ajung. Acolo unde ducem acum am mai fost de 11.000 de ori. Și toată lumea îmi spune: băi, dar ai mai fost la mine? Bă, frate, am mai fost la tine, dar pe străduțele alea, că toate sunt la fel, am mai fost și la alți clienți. Chiar de multe ori se întâmplă să fii pe aceeași stradă. N-ai cum să ții minte, mai ales dacă te duci odată la o lună de zile. N-ai, mulți pe zona respectivă la care duci. Efectiv, nu poți. Bine, oare că am îmbătrânit? Nu știu ce să zic, dar aparent chestia asta mi se întâmplă frecvent în zonele unde duc la mai mulți clienți și na, mi-e greu să, dacă îmi dă un reper vizibil, așa, vizual, care să pot să-l țin minte, da, atunci e ok, adică îmi aduc aminte, dar dacă nu am un reper, nu-mi dă niciun indiciu, nicio șansă, nicio șansă. Și am mai fost de 2 ori la băieții ăștia, dar na. Sper că n-am vorbit prea mult. Dar trebuie să vă țin de vorbă, dacă tot vreau să vă arăt toată filmarea, toată treaba, trebuie să vă... nu pot să tac așa, să vă las, nu? Nu știu, sper din tot sufletul să fie ok cadrul. Chiar sunt curios și aș vrea să am un comentariu, părere din partea voastră, dacă e mai ok așa, în momentul când suntem la volan, decât cum aveam inițial pe cap camera. Eu încă nu-mi pot da cu părerea pentru că nu am imagini filmate în felul ăsta ca să pot să mă fi uitat să pot să-mi dau cu părerea. Dar cred că e ok. O să facem dreapta aici. Ok, așteptăm SPX. Poate o păcălesc cu a 6-a, dar nu. Nici pe mic n-a vrut. Mă uit un pic să nu... Da, nu, e jos fierul, destul de jos. Am mai plouat chiar în dimineața asta și na, să mai lasă crengile. Sperăm să nu facem vreo daună cuiva. La firii mă refer, știți că asta e marea mea problemă în transportul de fier lung. Noi mergem regulamentar. Face destul de mult balans. Am lăsat un pic mai mult fierul în față ca să se lase un pic legătura, să pot să
trec de firii dacă cumva sunt mai lăsate. Dar asta face și balans, trebuie să fiu foarte atent. Că din inerție, popor dâmburi, mai sare legătura în sus, vârful în sus, pac, și-a luat cablu. Și nu mi de firele astea, de cablurile astea de internet, cât mi de cablurile de curent. Că și astea aparent sunt puse jos, destul de jos. Vă spun, mai repet, ca să se știe, cu tot cu fier deasupra avem 4 metri, 3,90 ceva, na, depinde acum. Deci suntem până în 4 metri, deci dacă atingem un fier nu prea e vina noastră, dar nici nu putem să ne batem tot, trebuie să ținem cont un pic. Ce viteză avea băiatul ăla, bă, cu camionul? Trebuie să ne aștepte cineva în stradă, în strada asta principală. Undeva la stânga trebuie să facem. Dar eu tot am mers pe străzile astea, tot am intrat, tot am descărcat, ba la unul, ba la altul. Și nu știu când îi întreb cum se numește strada. Că dacă mi-ar spune cum se numește strada, gata, toată treaba e ok. Dar nu îmi spune, frate. Hai să vedem, să lăsăm pe omuleț să dea înapoi. Așa e elegant, frumos și corect. Ia uite-l, bă, ce mititel e. Bine, nu-i chiar foarte mic. GCB-ul. O să mutăm cadrul când ajungem la descărcare, că cred că e mult mai ok când avem pe cap. De la volan poate merge așa, dar la descărcare nu o să vedeți mare lucru dacă țin tot pe piept camera. Hai să vedem, ne așteaptă cineva sau pauză? Știu că pe aici, prin zona asta, dar nu știu exact care e strada la stânga. Hai să vedem, hai să vedem, hai să vedem. Nimeni aici. Mai merge. Hai că văd ceva. Gata, l-am văzut. L-am văzut, l-am văzut. Hai să vedem dacă avem și mașini în spate. Da, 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 cunoaștem. Linie discontinuă. Deci suntem bine. Ce vrei, să urci sus? Ia uite-l, bă. Ziua! Ziua bună! Ușor, ușor, ușor. Nu vă grăbiți. În față, tocmai în capăt. E piatră, da? E piatră până încolo, exact unii descărcăm noaptea acolo se termină piatra. Vedem că dacă nu e piatră, nu sărim calul. Da. Mai aveți cineva acolo? Da, mai sunt băieți. Trebuie să coborăm în vale. Păi și l-am întrebat pe bolifrici ăsta și a zis că nu. Țar moaca de râs, Andrei. Dar data trecută nu tot da, dar să nu... Hai că ne uităm imediat. Dacă e să întorc întâi și după aia descarcă. Asta e, nu?
doar aici puteți să... Vedem, măi. Imediat. Acolo n-am un să întorc? Da, este loc la ultima casă, doar eu nu plouă și știi. Hai că vedem, ne dăm jos, ne uităm și după aia vedem ce facem, că... Uite, tocmai acolo, unii acolo, unii roaba. Da, e ok. Hai să totuși să mă uit un pic la pământul ăla acolo. Aveți pripoane ceva pe acolo? No, ei oricum. Deci dacă are... Bună ziua! Tot acolo dacă se poate. Să vedem. Trebuie să am să scot calele. Vedem ce s-a mai întâmplat pe aici. Da, o să întoarcem prima dată că pietrișul ăsta e fix pixul, sare de la roți ca la... Da, tot aici, plasa, acolo, fierul tot aici. Deci e aici, da? Da, fierul da. mare aici. E ok, e bine, e bine, e bun. V-ați apucat de gaura cealaltă? Toate trei. Băi, băiatule, băi, dar nu stați deloc, să trăiască Barosanu. Am venit la... Pregătești ceva banii? Da, da, ai tu grijă, nu? Hai să vedem. Da, totul e ok. Pe aici n-a plouat, bă, frate. De acolo pe Iași o dat o brumă ca lumea. Bun. Să întoarcem. Vedem ce și cum. Schimbat cadru, frumos, elegant. Și trecem la treabă. Hai mă, nu vrei să intri? Fii atent că nu vrea să intri, bă. Faci figuri, bă. Faci figuri, bă. Să mai facem o manevră. Opa! Șor fetița! Șor fetița! Ia să vedem noi dacă facem bine ce facem. Ne dăm un pic mai în stânga că avem și calele astea. Uite, un etrier pe jos, pe acolo. Cam asta e. Aici ne oprim. Pac, pac. Pus pe pauză. Normal trebuie să lăsăm pe ciocanele, dar am fost certați și lăsăm așa cum e. Hai, luați hârtia, că în ultima vreme eu cam uit. Să pregătiți niște lemne să pun sub cală, da? Ce am făcut noi ceva?
Și fierul lung, unde îl pui? Fierul lung. Aici n-ai cum să-l pui aici. Că eu trebuie să calez. Fierul e greu. Prea mult în spate nu o să meargă. Nu știu cum o să punem. Hai că vedem imediat. După ce ridicăm. Pune și acolo una. Te urci tu sus? Că ai mai fost și știi? Ha? E una când se urcă unul care știe și merge mai bine, da? Hai, urcă sus, mă duc să-mi iau eu telecomanda. Pe aici, dă treapta aia jos. Paletul trebuie să răsturnăm, să le iau înapoi, știți, da? Ha? Da. Vrei să te trag în cadru? Dacă aducem alt palet, exact ca la voi, nu? Nu, e areștanță. Dar nu știu, mă, la am văzut voi supărat. Scoate și cârligul ăla. Luăm prima dată legătura din partea asta de aici, da? Asta, da. Ca să pot să mă rotez. O să ridicăm sus și întoarcem, da? Capătul ăla să ajungă în față. Da, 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 ușor, da? Băga mea și picioarele. Curge apă din braț. Cum a plouat. Nu, se curge apă din braț, cum a plouat, știi? Ma! A intrat de arugină în prunci. Hai să încercăm un pic rotire, da? Ușurel, da? Eu încerc să-l dau cât mai în spate, da? Asta încercăm, vedem imediat. Vedem imediat, întâi trebuie să lăs jos, că sunt un pic pe spate, știi? Da, voi nu... Nu, lasă-l așa un pic. Un piculeț așa, ca să mă întorc eu. Hai, poți să-l mai împingi un pic. Ușor. Prima dată punem mâna pe el și după aia mergem la vale, da? Ușor, mâna întinsă, nu stăm sub fier, da? N-are nimic, e bine cala.
E bine așa? Treci sau nu treci? Mai trebuie. Hai că mult tare nu mai merge oricum. Merge, da? Trage-o pe asta, ori o dai mai încolo, ori o dai mai încoace, ca să fie și cealaltă, da? Să aibă loc. Ailaltă e mai ușoară, poți să o legi pe asta mai încoace. Auzi, o gâfă e. E bine, da? Nu lăsa, nu lăsa, că trebuie să vină cealaltă. Lasă că o ridicăm după aia dacă te încurcă. Dacă nu vrei să o legi așa, o ridic după aia, cum vrei. E bine, da? Hai, dați-i drumul, dacă nu ies șufile, le desfaceți, le prindeți în cârlic și le trag eu, da? A? Sus, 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 agață, da. Nu contează că e așa în lung. Bun. A? Stai așa. Asta nu mai învârți, doar o ții dreaptă, atât. Nu alegi, da? Treci de oblon? La fel, da? O las jos, punem mâna și după aia mergem cu ea. Nu, paletul îl dăm după ce dăm metrierea aia din față. Vine, da? O îndreptăm, da? Îndreaptă-o, dă-o încolo la vale, capătul ăsta dă-l la vale. Ia uite, bă, ce era să mă duc jos, băga mea aș bieță să-mi bag. Ușor, ușor, ușor. Oprește, oprește. Hai că o las mai jos, da? Mergem un pic mai la vale, da? E bine, da? E bun? Aia iesă, iesă și cealaltă. Să dai lemnul la într-o parte, da? Îi luăm pe ăla mare prima dată. De sârmile alea, da?
Gata. O comandă, atâta mai am pe telecomandă. Unde îi dăm? E bun așa? Trag mai la mine un pic? Luăm ce vrei tu. Unde îl dai? În spate, da? Da, da. E de ajuns una, nu e o singură sârmă. Îți două? Nu știu dacă ai prins bine acolo. A, unul-i prins. Nu, stai așa, lasă-l un pic. Unul nu l-ai băgat bine, dar unul l-ai băgat ok. L-ai băgat doar unul bun, știi? Nu te temi. A. Doamne ferește, dar tu așa mă cunoști pe mine? Data trecută așa ai lucrat cu mine? Păi vezi? N-ai văzut? Ridicăm ușor, vedem, ține, nu ține, prindem din nou, că doar nu ne grăbește nimeni. Îi pui pe carton? Ok. Da, bagă chingile pe palet. E bun așa? Stai așa. Le prins, da, poți așa, da. E bun așa.
L-am întrebat pe ăla, i-am zis, pune chingile lungi cu 3 noduri. Da, sunt cu 3 noduri. El au 4-5 noduri. N-ai nicio bază. Distanțăm un pic chingile, da? Pe palet. Să fie pe extremă. Aia-i. Aia e mai lungă. Prins de la alt, încă un nod, da? Nu aia, aia e ok. Aia să la altă dacă cum vrei tu, na. Așa, prinde la nodul ăla. Stai așa. Ai băgat bine acolo, mă. E bună. E bună. O lăsăm încetișor așa. Stai așa, stai așa. Așteaptă un pic. Stai. Hai. Bine? Cum îl pui? Cum îl pui? Am înțeles. Hai. Știi, da? Ce ai de făcut? Așa tot se descarce. Dă-i mai degrabă la mijloc, ca să nu ți-l dea, că ți-l dă după aia în partea aia altă. Du-te pe partea aia altă. Totuși sunt 2000 de etrieri și... na. Așa, poți să prinzi la nod, nu trebuie să o tragi toată. Prinde cu nodul. Aia. Nu, nu contează. 1, 2, cum vrei. Îl dăm jos că avem plasă, mai avem treabă, da? Unul la bază, da? Lasă-l jos, culcat. Așa, aia e. E ok, da? Hai să vedem. Poți să te dai jos mai bine. Mai bine că plasa e ca dracu.
Tot acolo, da? Nu sale voastre, nu. Dacă e, o să te rog frumos să pui lemnul acolo, unipata aia de ulei. Și după aia iei și sârma, da? E bună așa? Coborâm! Poți să prinzi în inelar, te rog frumos, cârligul. Mersi. A? O leacă mai în spate, dă-l mai în spate. Bun, perfect. Ăla mi-a rămas în mașină de ieri și nu l-am mai dat jos, că am pus plasa și... Nu vedeam, măi, ai capul mare. Lasă-l așa, lasă-l așa. La mână nu se închide, dacă închizi oblonul se închide singur. Nu știu cum rezolvă problema asta, dar se descurcă. Asta e tot. Mersi mult. Sănătate. Ia uitați-vă cum joacă maneta asta. Ce vrei? Da, de ce? Vezi, poate lipsește vreodată că pe tine îi dau vina. Are, au văzut tălpile astea? Am să-ți fac rost, numai să nu te mai aud. Au văzut calele astea, tălpile de cală. Și de când le-au văzut, că îi trebuie și lui. Și înainte mai parca mașina, mai rămâneam pe acasă. Și au văzut că el stă tot din zona aia de unde sunt eu. Și au văzut mașina și au zis că vezi că într-o zi am să ți le iau. I-am zis, ferească-te, Sfântul, doar la tine acasă vin. Ferească-te, să te apuci de prostii. Nu prea găsești, adică nu prea, chiar nu găsești în genul ăsta tălpi din astea. Mașina așa a venit, așa am cumpărat-o din Germania, cu tălpile. Băi băieți, ne-am făcut treaba, mai facem o verificare aici la braț. Ok, sănătate, numai bine. Caz rezolvat, cum să spune. Eu zic că am făcut o treabă super bună. Acum nu știu dacă am filmat ceva, că nu m-am uitat. Filmează ăsta? Filmează. Da. Hai să plecăm totuși de pe loc, dacă mă înțelegeți ce vreau să zic. Da. Fără doar și poate, n-ai cum să nu pleci. N-ai cum. Da.
Dragilor, uite că ne-am mai dus la îndeplinire o misiune din jobul nostru. Nu poate decât să mă bucuri chestia asta, pentru că e un lucru bun. Și ce bine făcut e apreciat. Bine, nu de toată lumea, dar în principiu e apreciat, asta e ideea. Ce să zic, a durat exact 30 de minute descărcarea, cât ar trebui să dureze. Am avut descărcări acum ceva timp, de o oră și ceva, foarte multă marfă și foarte greu de dat, cu firi, cu copaci, cu tot tacâmul. Îmi părea rău că nu aveam camera la mine să filmez, dar nu cred că aveam nici baterii pentru tot procedeul. Bateriile știți că nu țin 40 de minute maxim. Dacă e și cald afară, deja se schimbă situația, țin mult mai puțin. Am profitat astăzi, avem 23 de grade temperatura din zona asta și uite că ne-am încadrat cu 2 baterii ca să ne facem treaba. Ăsta e hamul pe care l-am achiziționat și bineînțeles o prindere pe trotinetă pe care o folosesc foarte ok. N-am făcut un review la treaba asta pentru că sunt destule pe YouTube, review-uri, la asta mă refer. Ideea e că, bă frate, e premium, adică se cunoaște, nu e, se cunoaște, ce să mai de la deal la vale. Prinderea pe cap nu e de la cei de la GoPro, dar e ok, e satisfăcătoare, dar ca calitatea materialelor se cunoaște, e diferență destul de mărișoară. Intrăm pe drumul public, ăsta e un drum privat. Nu vreau să mai țin camera în mână, știți care sunt regulile mele. Eu cer corectitudine în trafic, la rândul meu trebuie să ofer și eu corectitudine în trafic. Poate mai greșim ca orice conducător auto uneori, da, îți mai scapă unele aspecte, dar în principiu încercăm să fim cât se poate de regulamentari în conduita noastră în trafic. Ce să vă mai zic, nu cred că mai are rost să mai filmăm drumul acum la întoarcere, nu vreau să iasă un clip super lung, vreau să las conținutul tot cap-coadă așa cum l-am filmat, mai facem niște mici tăieri așa aici-colo, pentru că interesul e să vă ofer toată treaba asta așa cum e, nu editată, regizată și așa mai departe. Ați văzut că băieții nici nu știu, când mă vede cu camera, întrebările sunt oarecum de acolo, adică nu se așteaptă, nu sună înainte, vezi că vin cu camera, ai grijă cum vorbești. Nu, tată, peste ăștia dăm, cu ăștia defilăm. A mers destul de ok, pentru că băiatul, ai văzut, știa ce și cum, băieții de jos s-au mișcat exemplar, n-ai cum să nu lauzi așa ceva. Mai rar, credeți-mă. Dragii mei, vă las cu acest track vlog, sper că v-a făcut plăcere să-l urmăriți. Nu uitați like, share și, bineînțeles, să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă. Aștept și comentariile voastre vis-a-vis de cadrul cu GoPro de pe piept, să-mi spuneți ce părere aveți voi. Vedem, ne întâlnim data viitoare. Am vrut să zic aviatoare, dar aia e a lui Dorel. Da, n-am cum, dacă eu sunt același. Efectiv, vorbesc la fel, mă compor la fel, fac lucrurile la fel. Da, e de acolo, dar încerc să evit, hai să spunem, unele cuvinte care le folosește domnul Dorel, personajul. Ne întâlnim data viitoare, așadar, vă salut cu respect. Numai bine.